Salutare, dragi prieteni! Salutare, facem nada! Am ajuns la baltă, o baltă privată, vină lângă mine. Am mai fost, da? O partidă unde am prins Taras și Ciortan. Apa este foarte mică, datorită secetei de anul trecut și de anul ăsta. Dată-te lângă mine aici. Mai am niște nadă rămasă de la Dunăre de data trecută. Din păcate nu e sitată. Dar o să mai îmbunătățim. O să mai îmbunătățim cu prosuit cornul ăsta. Ia uite astea mănușa. Dar pune tu. Care a dat rezultate data trecută. Atât. Omogenizăm cu ce mai avem aici. Nada pe care o am îngăleată conține și ea prosuit cornul și scopexul. Să luați și voi la legină. Da. Și mai are ceva crab caras în ea. Nu am pescuit cu scobar sau cu... Da. Îi mai dăm un strop de apă. Alea plasele. Și o să folosim... Nu punem mai că asta stă la suprafață. Nu, asta este în moment de cârlig, înțelege. La cârlig o să folosim wafterul și mini pop-up-uri din astea. Avem de ananas. Avem caramel coconut și căpșună. Acum să vedem dacă și peștele apa e mai limpede decât data trecută. Să vedem dacă răspunde la întrebare. La nada noastră. O să-i mai dăm puțin apă și cam asta o să fie. Uite, ia să vedem. Doamne, iartă-mă! Nu, e o cracă, gata, lasă-o acolo! Ce? Să dai peste alea, lasă-mi jos! Deci nu, lasă-o mama. Hai tati, uite-te că... Aolo! Aolo! Așa, așa, hai, hai, la tigaie cu tine sau pe crătar, hai, hai! Bravo, tatișon! Iuhu! Bravo, tatișon! Mamă, ce mare e, mă! Mai, să nu fugă! Stop! Hai, povestește aici cum a fost drill-ul lui Dani. Așa.
Așa dat. Ia, uite, ai prins ceva. Aha. Da, du-l aproape. Mamă, cât a căzut faină. Ia să mamă. Ține-l la camera aici. N-are nimic, ia. Ce e ăla, cârlicul meu? Lasă-o, tati, că te tai la mâini cu aia. Ăla trebuie să tragi tare. Băi, lasă-mă că nu te ajută asta de aici. Vino, mă, după mine, pescar. Minte, băiat. Wow. Hai, bagă o poză.
Bravo, tatișon! Ia-te-n bit! Ăsta-l băgăm în tigaie! Tare! Să-l ții? Palubă. Oh my God. A mai venit o balubă, prieteni. N-am prins niciodată așa mare. Îl opresc pe ăsta mare și le dau la ăștia trei? Carasul îl opresc. E bine așa, Enzi? Am pus ăsta mare. Să nu scap ăsta așa că țin. Ăla eu l-am prins. Da. Eu le-am prins pe astea. De la Dragadinul, de la piață. Bine, tu l-am zis. Și pe ăla? Tot. Și pe ăsta. Dragi prieteni, cam asta a fost partida, sper că v-a plăcut. Pe o locație privată, să nu mai spună lumea că nu arăt pește, că nu știu să prind pește. Dacă te duci pe sălbatic, e altă poveste, pe privat. Oricine poate să prindă pește, așa că am demonstrat și acum și data trecută când am fost pe privat, două partide pe anul ăsta pe privat. Balta se numește Corneanca. Momentan apa e foarte scăzută din cauza precipitațiilor. Găsiți pe pagina de Facebook mai multe informații. Trebuie pescuit vis-a-vis de malul celălalt pentru că... Ia uite, tati, berze! Wow. Mamă, câte berze! Vezi? Da. Îs pelicani! Vezi? Pelicani! Wow. Ai văzut? Da.
Mamă, că-s pelicani! Și am zis că-s berze! Unde sunt? Mai vin mai aproape. Și cam asta e. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, apăsați butonașul de like, să distribuiți, dar cel mai important, butonașul de like m-ar ajuta foarte mult. Și pentru următoarele partide, să ne vedem cu bine și vă urez fire întinse.